Salut, prieteni! Eu sunt Cătălin și astăzi am să vă vorbesc despre mandril. Mandrilul, cu denumirea științifică Mandrillus sphinx, este unul dintre cei mai mari paviani și trăiește pe solul pădurilor tropicale ale Africii Centrale și de Vest. Au o arie de răspândire în regiunile sălbatice în sudul Camerunului, Gabon și Congo. Mandrilul este cea mai mare maimuță după maimuțele antropoide, gorila, cimpanzeul și urangutanul. Asemeni celorlalți paviani, și mandrilul este un animal sociabil, trăind în grupuri a câte 15 până la 200 de exemplare. Cele mai numeroase grupuri se formează în timpul sezonului secetos, când se contopesc mai multe grupuri mici. În fiecare grup se află cel puțin un mascul complet dezvoltat și aproximativ 5 femele împreună cu copiii lor. Restul masculilor trăiesc singuratici. Numai masculii adulți au colorația specifică roșu aprins și albastru lila, femelele au fața de culoare negru-brun. Mandrilii își petrec mare parte a zilei căutând hrană în pădure. În timpul căutărilor, mandrilii comunică unii cu alții prin țipete și diferite sunete mormăite. În caz de pericol, aceste sunete au rol de avertizare. În timpul zilei, la anumite intervale, grupul se odihnește. În acest timp, adulții se ocupă de îngrijirea reciprocă a blănii, iar puii se joacă. Îngrijirea reciprocă a blănii are un rol important social în cadrul grupului, ajutând de asemenea la eliminarea paraziților. Este exagerat să afirmăm că mandrilul are o natură gălăgioasă. Când scrâșnește din dinți, nu amenință cu atacul, din contră are o atitudine supusă și împăciuitoare, încercând să asigure interlocutorul despre buna sa credință. Mandrilii consumă fructe, frunze, rădăcini, semințe, insecte, ouă, dar și mamifere mai mici. Ei uneori își trag foloase în urma obiceiurilor de hrănire ale altor maimuțe. Când acestea se ospătează în copaci, mandrilii aleargă pe sol și adună hrana căzută. La puțin timp după răsărit pornesc în căutarea hranei. Procesul este condus de masculul adult, ce alege și locul de colindat. Majoritatea hranei o găsesc pe sol. Asemeni celorlalte maimuțe, precum și a omului, degetele mâinii mandrilului se mișcă coordonat atunci când animalul sapă, pigulește și când își pregătește hrana sau și-o introduce în gură. Atunci când se coc fructele, vine și vremea culesului. În acest sezon, mandrilii și celelalte specii de maimuțe se strâng în grupuri în copaci. Mandrilii știu exact în funcție de sezon ce tip de hrană se găsește pe teritoriul lor. Masculul adult prezintă colorația specifică mandrililor. Fața și șezutul mandrilului au o colorație stridentă, astfel că masculul arată mult mai înfricoșător decât este în realitate. Puii, indiferent de sex, au aceeași culoare ca femelele. Coloritul viu al masculului apare la vârsta de 5-6 ani, odată cu atingerea maturității sexuale. Au o lungime corporală în funcție de sex între 70 și 95 de centimetri. Lungimea cozii este între 7 și 19 cm. Un mascul cântărește între 20 și 30 de kg, iar o femelă cântărește aproximativ 10-15 kg. Maturitatea sexuală se produce în jurul vârstei de 4 ani. Femelele sunt fertile la fiecare 33 de zile. Masculul este dotat cu canini lungi și puternici, ceea ce îl face la prima vedere un animal foarte fioros. În realitate, însă, nu este așa. Urmașii fiecărui grup sunt produși de regulă de masculul dominant cu femelele haremului, cu care se împreunează fără selecție dacă acestea sunt pregătite. Dispoziția pentru împerechere se poate recunoaște după mărimea în volum a regiunii din jurul cozii femelelor. După o gestație de 7 luni și jumătate, se naște un singur pui. Mama își duce peste tot puiul, în timp ce acesta stă agățat de corpul ei. Imediat după naștere, puiul trebuie să învețe să apuce pentru a se putea agăța de corpul sprinten al mamei. Mandrilii se deplasează sprijinindu-se pe degete, ceea ce înseamnă că talpa nu atinge solul. Habitatul unui grup poate depăși chiar și 50 de km pătrați, dar animalele parcurg zilnic numai aproximativ 8 km. Un mandril poate trăi în libertate 20-30 de ani, iar în captivitate poate ajunge până la 46 de ani. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Eu sunt Cătălin și până data viitoare, numai bine!